Tata are o vorbă. De fapt, nici nu cred că e vorba lui, dar principiul pe care s-a bazat el în viață a fost: dacă ceva merge, nu-l repara. Teoretic nu-i ceva greșit aici, de ce să repar ceva care merge? Doar că tata, prin merge, înțelege oricât de prost ar merge, ciocanul scoți doar atunci când nu mai merge deloc. Avea trabantul ăla când eram copil și la un moment dat i s-a stricat schimbătorul, dar nu de tot, i-a rămas blocat în a-ntâia. Și a mers așa cu el 3 luni, doar în a-ntâia. Îi zicea maică-mea: dar fă și tu ceva la mașina asta, n-auzi cum face? Da, știu, e de la schimbător, a rămas blocat în a-ntâia. Și nu repar, nu-i faci nimica. Dar de ce? Las că merge și în a-ntâia. A scos ciocanul și l-a reparat abia atunci când trabantul a refuzat să mai pornească. Sau într-o zi, Pălărie a venit în casă cu un magnet din ăla rotund cu o gaură în mijloc și mare cam cât o palmă. Nu știu unde îl găsise, dar a început să joace cu el prin casă, lipindu-l de diverse chestii. În joc am intrat și eu, iar la un moment dat am descoperit noi că dacă apropiem magnetul de televizor, pe ecran apar niște dungi colorate. Roșu, galben, verde, albastru, un întreg curcubeu de culori. Foarte interesant, a spune. Dar și mai interesant a fost atunci când am descoperit că o bună parte din dungile alea au rămas pe ecran și după ce am luat magnetul de pe televizor. Și cel mai interesant a fost vreo 2 ore mai târziu, atunci când tata a observat aceste dungi apărute ca de nicăieri pe ecranul televizorului.